Intră de cu greu, dar intră. Dacă o face pe asta... Haide pe asta, chiar e de YouTube, frate. Pe asta Filmezi? ți-o bag, frate, îți dai seama că i-am dat drumul deja. 6 pachete de chibrite, 5 pachete de chibrite. Bate-le puțin să se așeze. Bă, mai ții minte Dar că nu ți-am dat în prima bancă. dată pomelo, ai zis că îi rămâie îngropată. Știți că nu e eco, nu e are cale de așa mare. Băi, nemula, ca cum îi fac o... Intră! Deschide gura! Că intră în pula. Băi. Bă, popocule, uzi, dă-te dracu. Se aprinde. Se aprind. A, gramatule. Filmează și pachetele. Marfă brută aici. Marfă brută, ce fără. Și Adi da și lui Boboc să se vadă că-s de pânză. Ia cu noroc. Și dinți. Și fața. Și cercelul ăsta. Băi, se pregătește. Numai, fiți atent. Ex că noroi era aici. Și întoarce șapca. Vreau că ce frică mie să-mi bag pula. Ți-a scos norocul. Bă, dar unde mi șahul? A, aici. Eu l-am lăsat aici, am plecat. Cine dracu să-l fure, nu erau ăștia? Hai, mă. Iisus, fie bă, ești sigur. Dai mă drumul, nu mai e zi, da. Bune, e sigur. Îl faci să fie frică, Marco. Dă-i drumul. Lui Boboc nu-i frică de nimic. Boboc e cel mai tare. Ești sigur, Boboc? Piroman. Da, mică. Alder 97. Bă, nu crezi, bă, că ai nebun, frate.